Salutare dragilor, eu sunt Constantin, suntem pe data de 25 martie 2020, ne aflăm în Anglia, în Aylesbury mai exact, un oraș pe lângă Londra și este o situație destul de gravă datorită virusului corona. Majoritatea instituțiilor, școlilor, săli de sport și restul sunt închise pentru o perioadă de 2-3 săptămâni și avem voie doar să ieșim pentru alergare, o mișcare doar o dată pe zi, să cumpărăm alimente și ce avem nevoie, să mergem la muncă sau să ne întoarcem de la muncă doar unde nu se poate lucra de acasă și să evităm cât mai mult contactul cu persoanele. Și eu astăzi m-am hotărât să ies un pic afară, suntem în curtea blocului, să fac un mic challenge de 500 de flotări în 30 de minute. Să începem! Am ajuns la 50. E un pic greu. N-am mai făcut sport de câteva zile. Nu s-a închis sălile astea. Am ajuns la 150. Am undeva la 7 minute și 26. Sunt un pic obosit, dar se poate. Am ales locul ăsta frumos, că îmi place foarte mult culoarea frunzelor. E un verde așa aprins. Mai ales primăvara, e foarte, foarte frumos. Să continuăm. Am ajuns la 250, destul de obosit. Avem 14 minute. Bătăile inimii sunt maxim.
150 de bătăi pe minut, 165 de calorii active și 190 total de calorii. Am ajuns și la 400, foarte obosit, 22 de minute, mai am încă 8 minute să fac 100, 266 de calorii active, 305 total, 167 de bătăi pe minut. Destul de greu. 25 de minute, 450 de flotări, 300 de calorii active, 344 total, 159 de bătăi pe minute. Mai avem încă 50 să le facem în 5 minute. Și am ajuns și la 500 de flotări. Am făcut în 28 de minute și 8 secunde. 28 de minute și 11 secunde. 343 de calorii active. 392 și 150 de bătăi pe minut. Gata, am terminat. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Nu uitați să apăsați butonul abonare și ne vedem data viitoare cu noi filmări.